Vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră astăzi aici, doamna Ferbot, și cu mine însă va trebui să vă părăsim mai repede, dar vom începe și vom face cât putem de mult, dar din cauza anumitor obligații am putea să vă părăsim în jur de ora 16:55. Să începem, deci, fără întârziere. Vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră, domnul președinte al Republicii și omologul său moldovean, doamna Sandu, au încheiat a treia conferință de susținere pentru Moldova. Dânșii au subliniat importanța pe care țările noastre o acordă acestei inițiative, la care au fost prezente astăzi 34 de țări și organizații internaționale. Deci, mulțumesc copreședinților, doamna Annalena Baerbock și domnului Bogdan Aurescu, din partea Germaniei și României, țările cu care am lansat această platformă de susținere în martie anul acesta, cu puțin timp după agresiunea rusească în Ucraina. Îi mulțumesc și domnului Nicu Popescu și numeroșilor membri ai guvernului moldovean prezenți astăzi la Paris. Am lansat această platformă cu dorința de a ajuta Moldova să facă față consecințelor agresiunii ruse în Ucraina, o agresiune deliberată, neprovocată, un război ales de Rusia și care impactează puternic Moldova, pentru că ea este apropiată geografic față de Ucraina și suferă de numeroase consecințe la nivel securitar, economic și energetic, suferă de tentative de destabilizare politică. Ceea ce este în joc în Ucraina la ora actuală implică toate țările din lume, pentru că această agresiune nu este doar o agresiune împotriva unui stat suveran, ci și o agresiune împotriva Cartei Națiunilor Unite, și toate țările din lume împărtășesc această preocupare legată de consecințele negative, consecințele economice negative pe care această agresiune le are asupra întregii comunități internaționale. În ceea ce privește acțiunile ruse la nivel securitar, armata rusă ocupă ilegal o parte din teritoriul moldovean, Transnistria. Moldova este impactată de asemenea și la nivel energetic. Distrugerea intenționată de către Rusia a infrastructurilor energetice ucrainiene a privat Moldova de aprovizionarea cu energie. Și Rusia s-a lansat într-un șantaj energetic care are consecințe în Moldova, o țară care se confruntă la ora actuală cu scăderea cu 50% a aprovizionării cu gaz, care erau destinate în mod normal. De asemenea, Moldova suferă la nivel social și economic, pentru că Moldova a primit cu brațele deschise 80.000 de refugiați ucrainieni în Moldova, 3% din populația moldovenească, țara din Europa care primește cei mai mulți refugiați ucrainieni pe cap de locuitor, și mulțumim Moldovei pentru aceasta. Participanții la această platformă și-au luat angajamente importante, o susținere de asemenea care se îndreaptă spre susținerea energetică, în primul rând, pentru că se apropie iarna și trebuie să ajutăm Moldova să se aprovizioneze cu gaz și electricitate. Vom garanta condițiile de găzduire adaptate pentru refugiații ucrainieni în ceea ce privește locuința, școlarizarea copiilor și alimentația, și pe a doua axă, o susținere pe termen lung. Dorim să ajutăm Moldova să-și modernizeze infrastructurile, să-și modernizeze economia și să înainteze pe drumul aderării spre Uniunea Europeană. Președintele Franței a spus că nu ne facem decât datoria făcând acest lucru. Moldova va beneficia de un nou fond de 100 de milioane de euro vărsate
Înainte de sfârșitul anului, în ceea ce privește UNICEF, Programul Alimentar Mondial și UNCHR vor vărsa 10 milioane de euro. BERD va vărsa de asemenea fonduri în domeniul administrației publice și energiei și de asemenea 80 de milioane de euro pentru dezvoltarea infrastructurilor energetice vărsate de EFD, deci angajamente de mare amploare pe termen lung care vizează să răspundă urgențelor din această iarnă. Vedem că și iarna este o armă de război folosită de Rusia. Și dincolo de această situație, aceste ajutoare ajută Moldova să se apropie de Uniunea Europene. Am acordat statutul de candidat Moldovei în iunie anul acesta. Acest proces presupune mai multe etape. Moldova a făcut progrese în reformele necesare și a arătat de asemenea dorința de a accelera aceste reforme pentru că s-a alăturat comunității politice europene și va participa la următorul summit din iunie anul următor. Deci ajutăm Moldova pe termen scurt, dar pregătim și aderarea ei la Uniunea Europeană. Îi dau cuvântul mai întâi lui Annalena Baerbock și după aceea lui Bogdan Aurescu și după aceea îi vom da cuvântul și lui Nico și vom lua câteva întrebări dacă avem timp. Vă mulțumesc foarte mult, dragă Catherine, dragă Bogdan, dragă Nicu, vă mulțumesc pentru aceste discuții foarte interesante. Dragă Catherine, îți mulțumesc pentru această invitație și pentru a fi organizat a treia platformă de susținere pentru Moldova. În fiecare zi constatăm că rachete sunt îndreptate către infrastructurile civile din Ucraina și afectează populația în Ucraina, dar și în Moldova. Constatăm că Ucraina se adresează Moldovei pentru a obține aprovizionare energetică. Vedem că și în Moldova lumina nu mai poate fi aprinsă din cauza atacurilor rusești care afectează infrastructurile energetice în Ucraina. Situație de penurie energetică, guvernul moldovean își acționează rapid pentru a găsi noi surse de aprovizionare în energie. Și aș reduce dependența față de Rusia, dar acest lucru nu va fi suficient pentru iarnă. Astăzi, la Paris, ne-am reafirmat hotărârea și determinarea ca europeni de a susține Moldova. Nu vom lăsa ne distinge în Europa și în sânul Uniunii Europene. După câteva săptămâni, după primul atac împotriva Ucrainei, această platformă de susținere pentru Moldova a fost organizată. Este a treia conferință a platformei de atac împotriva ordinii și păcii. Este un atac împotriva poporului ucrainean, dar și împotriva poporului moldovean. Având în vedere existența acestei platforme, susținem de asemenea ordinea
platformă, un ajutor care a fost consolidat și extins, care vine din Europa, dar și din lumea întreagă. Constatăm că această platformă de susținere întinde mâna și altor parteneri, deci nu suntem doar în milioane, cu 30 de milioane suplimentare, dar este clar că în lunile următoare acest ajutor nu poate rămâne pe hârtie, acest ajutoare trebuie să ajungă la indivizi în Ucraina și în Moldova. În sectorul energetic trebuie de energie. Inflația crește vertiginos în Moldova. Ea crește cu 30%, în special cu creșterea prețurilor la energie. Ajutorul față de eficacitatea energetică ajută Moldova, dar trebuie să presiune din cauza dependenței energetice și noi nu dorim să ne resemnăm Vă repetăm, Nicu, că Moldova ne poate să aibă încredere în noi și noi avem încredere în Moldova în fiecare zi, atât în calitate de partener european, dar și în calitate de candidat la aderarea la UE. Această perspectivă europeană trebuie consolidată prin reforme. Trecem astăzi printr-o situație dificilă. Continuați aceste reforme este un lucru esențial în domeniul justiției, dar și în alte domenii politice. Faptul că continuați aceste reforme chiar în contextul unor prețuri care cresc vertiginos, inclusiv la energie, arată clar că sunteți hotărâți să vă democratizați țara și să aderați la UE. Moldovenii au supravegheat îndeaproape aceste reforme și, având în vedere aceste reforme, pot să aibă încredere că viitorul lor va fi mai bun. Și unite este o atitudine esențială. Această platformă organizată astăzi la Paris, să-i mulțumesc și lui Annalena pentru susținerea sa. Încă din aprilie, când această platformă a fost creată, am parcurs etape importante în a construi instrumente pe termen lung, instrumente de consolidare pe termen lung. După întâlnirile de la Berlin și București, întâlnirea de astăzi de la Paris ne arată clar că comunitatea internațională este hotărâtă să fie alături de Moldova și alte organizații internaționale
au hotărât să acorde un ajutor în Moldova prin anumite granturi și fonduri. Aceste fonduri se adresează managementului finanțelor publice și administrației publice și mulțumesc și copreședinților olandezi și suedezi. De asemenea, vă mulțumim că susțineți aderarea Moldovei la Uniunea Europeană. Dorim de asemenea cu toții să ajutăm Chișinăul și comunitatea internațională se află la înălțimea acestei ocazii pentru a ajuta Moldova să facă față acestor provocări nemai întâlnite. De când am lansat această platformă în aprilie, situația a evoluat foarte rapid și Moldova a știut să facă față provocărilor. Rusia, de asemenea, atacă Ucraina în continuare, ceea ce are un impact extins și asupra Moldovei. Moldova se confruntă cu provocări umanitare și economice deosebit de extinse, deci Moldova a putut să arate solidaritate și față de refugiații ucrainieni. România susține de mai mulți ani aderarea Moldovei la Uniunea Europeană și împreună cu Parlamentul și președintele Moldovei, guvernul s-a înscris hotărât pe acest drum al aderării la Uniunea Europeană și acest lucru arată că integrarea europeană este un motor puternic pentru reforme și prosperitate. Având în vedere tragedia din Ucraina, atitudinea Moldovei a demonstrat că Republica Moldova este atașată față de valorile europene. Având în vedere agresiunea rusească în Ucraina, Moldova se confruntă cu o criză energetică, având în vedere prețurile deosebit de ridicate la gaz și electricitate. Poporul moldovean se confruntă cu greutăți, având în vedere creșterea prețului la alimente și la facturi. Deci, energia a fost un subiect deosebit de important pe agenda de astăzi și am căutat moduri în care să susținem Moldova pentru a face față acestor provocări. Deci, încercăm să ajutăm guvernul de la Moldova pentru a-și consolida independența energetică și să aplice statul de drept și lupta împotriva corupției. Între 80 și 90% din aprovizionarea cu energie a Moldovei, al Moldovei este susținută de București. De asemenea, Bucureștiul a acordat un grant ca asistență bugetară și mai există un pachet de 25 milioane de euro venind de la București pentru dezvoltare regională, utilității publice și educație. De asemenea, România va continua să acorde o susținere puternică față de Moldova. Vom susține Moldova nu numai pe parcursul acestei ierni, dar și pe calea sa pentru a adera la Uniunea Europeană. Mulțumim, domnule ministru, și mulțumim și țării dumneavoastră pentru sprijinul acordat Moldovei în acest moment dificil, ca un bun vecin. Și propun să-l ascultăm acum pe colegul nostru, ministru și viceprim-ministru al Moldovei, Nicu Popescu, după care va trebui să îmi cer scuze atât eu cât și Ana Lena, pentru că președintele Republicii a propus doamnei Baerbock să o primească pentru o întrevedere și va trebui să mă scuz și să vă părăsesc, pentru că este și o veste bună pentru relațiile franco-germane, dar o voi ruga pe doamna director general Melanie să mă înlocuiască pentru a continua să răspundem la întrebările dumneavoastră. Nicu, am cuvântul. Mulțumesc mult, Catherine, mulțumesc, dragi colegi, dragă Bogdan, dragă Annalena, iată, o foarte mare plăcere și un simbol foarte de solidaritate pentru Moldova. Și
Voi încerca să fiu cât se poate de concis în patru puncte, pentru că, de fapt, cred că s-au spus deja multe lucruri. În primul rând, țin să vă mulțumesc pentru angajamentul vostru personal, concret și constant în favoarea Moldovei, a regiunii noastre, pentru stabilitate și pentru pace. Mulțumit acestui lucru, vorbim astăzi de riscuri și provocări, dar nu de lucruri deja transformate în realitate, nu de scenarii negative care se fie adeverit. Mulțumită dumneavoastră și platformei de sprijin pentru Moldova, putem vorbi în continuare astăzi de riscuri, provocări și de planuri de viitor. Spuneam deci că voi fi foarte concis în patru puncte. Mulțumit acestei platforme și sprijinului dumneavoastră, astăzi Moldova este mai stabilă, mai pașnică și într-o situație de mai mult calm decât s-ar fi întâmplat altfel. Astfel am putut să menținem stabilitatea, să oferim un răspuns umanitar adecvat la situația refugiaților din Ucraina, să asigurăm stabilitatea și coeziunea socială în Moldova, inclusiv în Transnistria, să pregătim țara pentru a ne pregăti pentru o țară grea și să facem față războiului hibrid pe care îl poartă Rusia împotriva noastră. De asemenea, ne-a ajutat să continuăm reformele de consolidare a democrației, a instituțiilor noastre, să luptăm împotriva corupției și să ne pregătim țara pentru perspectiva aderării la Uniunea Europeană. Suntem o țară cu statut de candidat și suntem foarte mândri de asta și într-o bună zi vom reuși și când vom face aceasta, vom face Europa mai puternică. Al doilea lucru este că, până la urmă, platforma nu este doar o serie de conferințe. Practic se lucrează în continuu la telefon, mesaje, pentru că zilnic evoluții, realitățile se schimbă și atunci colaborăm. Iată, în ultimele săptămâni, Moldova a avut o nouă problemă față de situația anterioară, bombardamentele rusești împotriva infrastructurii critice din Ucraina ne-au produs noi probleme de aprovizionare. O rachetă rusească s-a prăbușit pe teritoriul nostru. O situație care nu s-a întâmplat acum câteva luni, acum câteva săptămâni. Deci suntem în contact permanent cu colegii noștri care ne sprijină și ne consultăm permanent. Și vreau să subliniez, să menționez că am constituit mai multe modalități de lucru permanent, schema de ajutor de urgență pentru Moldova, împreună cu Secretariatul Comunității Energetice, precum și cu Comitetul Donatorilor de la Banca Mondială. Deci, între aceste diferite structuri, continuăm să lucrăm permanent pentru a ne adapta și a face față pericolelor care apar. Al treilea aspect, vreau să subliniez că astăzi nu este vorba de o mișcare într-un sens unic în favoarea Moldovei, este un efort comun de a menține și păstra stabilitatea în Europa, de a ajuta și Ucraina să treacă peste acest război brutal și în favoarea unei societăți democratice și reziliente. Și în această platformă de sprijin pentru Moldova avem practic aproape sau peste 50 de parteneri deja, țări și organizații internaționale. Și da, și noi contribuim Moldova la pacea și la securitatea din vestul Ucrainei și suntem alături de Ucraina și asta ne ajută să contribuim la păstrarea păcii, securității și libertății în Europa. Și cred că mă voi opri aici pentru că cred că am reușit să fiu destul de eficient, însă nu înainte de a vă mulțumi încă o dată că ne sunteți alături. Da, intrăm într-o iarnă grea, dar cu prieteni ca voi, cu angajamentele care au fost luate, vom menține o Moldovă puternică, liberă, europeană și asta va fi contribuția noastră pentru o Europa mai puternică și o Uniune mai puternică. Mulțumesc pentru acest mesaj clar și ferm. Bun, Frederic, o să-ți predau frâiele reuniunii acum. Îmi cer scuze încă o dată că vă trebuie să mă retrag împreună cu Annalena, dar conferința de presă nu s-a terminat, adică aveți în continuare posibilitatea să adresați întrebări încă o dată. Ne cerem scuze pentru că ne retragem așa cam repede, dar partenerii noștri rămân și continuă cu voi. Mulțumesc și la fel și din partea mea, voi fi înlocuită de colaboratorii mei și voi primi întrebări. Est-ce que vous m'entendez?
Nous allons maintenant prendre quelques questions. Acum preluăm câteva întrebări. Începem cu TVR Moldova, Svetlana Gore. Svetlana Gore, TVR Moldova. Dacă îmi permiteți o întrebare pentru domnul ministru al afacerilor externe al Republicii Moldova, domnul Popescu. Pe final de reuniune suntem la cea de-a treia conferință ministerială a Platformei de Sprijin pentru Moldova. Să ne spuneți care sunt totalurile, dacă avem o cifră din noul pachet financiar care ar urma să fie oferit Chișinăului. Mulțumesc. Vă mulțumesc pentru întrebare. Deci totalurile se fac. Grupurile de lucru au venit cu solicitări concrete și aceste totaluri se fac. Nu este vorba doar de ajutor financiar, este vorba și de ajutor prin mecanisme concrete de sprijin a Republicii Moldova, inclusiv echipamente, generatoare pentru sectorul energetic, pentru spitale, pentru instituții publice, proiecte de izolare a imobilelor, echipamente pentru forțele noastre de poliție, pentru poliția de frontieră, etc., etc. Deci aceste totaluri se fac, se compilează, ele au fost prezentate acum o oră și în curând vom veni cu o listă exhaustivă a asistenței pe care a primit-o Republica Moldova astăzi la modul concret. Din nou, aș vrea să spun că da, există o parte financiară, însă partea cu echipamente concrete este la fel de necesară pentru a ne asigura de faptul că Republica Moldova nu va fi afectată în lunile care vin. În același timp, discutăm într-adevăr cu partenerii noștri și angajamente concrete de a obține acces la anumite resurse de gaz sau electricitate și aceste subiecte tot sunt foarte importante. De aceea, anume prin această prismă, nu aș vrea să reduc totul la anumite cifre și sume de bani. Pentru că tipul de asistență pe care îl primim și pe care ne-l dorim și pe care partenerii noștri ni-l oferă, din nou vine pe un spectru mult mai larg de paliere. Vă mulțumesc! Merci beaucoup, monsieur le ministre. Mulțumim, domnule ministru. O a doua întrebare din partea AFP, Delphine Titu. Bonjour et merci de prendre ma Mulțumesc. Bună ziua. E o întrebare pentru cei patru miniștri. Aș vrea să știu dacă s-au discutat și chestiunile de securitate. Există vreo teamă că războiul se extinde și în Moldova și dacă da, există o reflecție și în ce privește un eventual sprijin logistic militar care ar putea fi oferit apărării Moldovei? Cine dorește să răspundă? Domnul Popescu? Alors, la Moldavie se trouve dans this... Ei bine, Moldova se află într-o situație de securitate foarte, foarte dificilă, dar totodată mult mai puțin dificilă decât situația de la sfârșitul lui februarie sau de la începutul lui martie. Vedem că Ucraina rezistă în continuare, că Ucraina eliberează teritorii și ceea ce Ucraina face ne permite nouă să privim cu mai multă încredere spre viitor. Și totodată ceea ce s-a întâmplat în regiunea noastră ne obligă să regândim foarte serios capacitățile noastre de apărare. Cu un an în urmă nu ne închipuiam că vom asista la o situație în care o capitală europeană, Kievul, să fie bombardată cu atâta brutalitate de către Rusia. De aceea, desigur, Moldova trebuie și va trebui să-și consolideze în continuare capacitățile sale de apărare împreună cu Uniunea Europeană, cu partenerii noștri, cu Franța, cu Germania, cu România și cu toate țările care sprijină libertatea și democrația în Moldova. Și asta facem. Cu aproximativ 10 zile în urmă a avut loc prima întâlnire cu între noi miniștrii apărării ai Moldovei și ai Franței. Deci o premieră, colaborare la acest nivel, iată deci un nou semnal că Moldova
se dorește să fie mai puternică, mai bine integrată și mai activă în ceea ce se numește Europa apărării. Într-o zi vom fi un stat membru al UE, dar ne pregătim încă de pe acum și dezvoltăm inclusiv parteneriatele pe liniile de securitate și apărare. O săptămână în urmă l-am primit la Chișinău pe ministrul german al apărării, care de asemenea ne-a oferit mult sprijin. Și avem, desigur, și un parteneriat pe linie de securitate și apărare cu România. România dintotdeauna este prima țară care a recunoscut independența noastră și care ne-a sprijinit întotdeauna și iată, cu astfel de prieteni, cu astfel de sprijin, suntem deja o țară mai puternică și subliniez de asemenea că prin intermediul facilității europene pentru pace obținem din partea Uniunii Europene mult sprijin pe linie de securitate și este vorba de o investiție în favoarea păcii pentru și securității pentru toți, în favoarea tuturor, România, Moldova, Europa. Mulțumim, domnule ministru, dacă mai dorește și altcineva să răspundă la aceeași întrebare. Merci, juste peut-être pour... Mulțumesc, aș vrea, cred, și eu să subliniez spusele domnului ministru. Franța, într-adevăr, este alături de Moldova în toate domeniile, inclusiv în ceea ce privește un răspuns eventual al Franței la solicitarea Moldovei în domeniul securității. Cum bine spunea domnul ministru Nicu Popescu, ce este în joc în Moldova, în Ucraina, este de fapt securitatea întregii Europei, inclusiv a Franței. Mulțumim, preluăm încă o întrebare din partea lui Hans van der... Nu. Da, mulțumesc. Dați-mi voie să precizez și eu care este perspectiva Germaniei. Multe au fost deja bine punctate de domnul ministru Popescu, dar în ceea ce privește frontiera dintre Moldova și Ucraina, care se întinde pe foarte lungă distanță, peste 1000 de kilometri, este o zonă foarte importantă și da, și Germania este alături de Moldova, aducem un sprijin în formă de echipamente, vehicule, drone și de asemenea cooperare, expertiză. Cooperarea e o perioadă, a fost deja menționată, dar studiem și cum putem oferi mai multă securitate Moldovei și vecinătății Europei și la nivelul NATO. Mulțumim și pentru acest răspuns și preluăm acum o altă întrebare din partea politico, Hans Werner Borchardt. Thanks a lot. Hans van der Borchardt with Politico. My question is... Mulțumesc. Întrebarea mea se adresează ministrului român. În primul rând, aș vrea să știu cum evaluați dumneavoastră riscul în această țară vecină, Moldova, în această situație extraordinară, contextul șantajului energetic, riscurile de destabilizare a guvernului și... inclusiv vorbind despre acele proteste la incitarea Kremlinului, ce fel de măsuri sunt avute în vedere în ce privește livrarea de energie pentru a sprijini această țară. Și de altfel aș vrea să-l întreb și pe ministrul moldoven din acest punct de vedere, ceea ce privește, ați vorbit despre această perspectivă de aderare la UE, dar e un proces care va cere mult timp. Și ce anume credeți că ați putea primi deocamdată, acum, ca stimulente mai concrete, pe lângă cooperarea energetică, poate o libertate sporită de circulație pentru cetățenii? Mulțumesc foarte mult pentru o întrebare. Da, într-adevăr, situația legată de securitatea energetică a Republicii Moldova este una foarte complicată, foarte sensibilă. Tocmai de aceea astăzi ne-am concentrat conferința pe această chestiune în special. Platforma nu se referă doar la colectarea de fonduri și strângerea de sprijin pentru reforme. Este vorba foarte mult și de găsirea de soluții de care este nevoie acum. România, concret, a intervenit ferm și prompt după bombardamentele din Ucraina, care au țintit infrastructură civilă, care pe scurt au blocat, au întrerupt posibilitatea pentru Republica Moldova să mai importe electricitate din Ucraina.
La acel moment am început să furnizăm electricitate către Republica Moldova. După cum vă spuneam, în momentul de față furnizăm între 80 și 90% din electricitatea de care are nevoie Moldova. Cred că este un efort susținut pe care îl face România în cadrul eforturilor făcute în general pentru a sprijini Moldova. Și am luat de asemenea decizia de a livra peste 30.000 de tone de metri cubici de lemn de foc, iarăși o decizie importantă, necesară, pentru că oamenii trebuie să se poată încălzi peste iarnă. Furnizăm de asemenea și petrol, păcură și lucrăm împreună la găsirea și a altor modalități suplimentare pentru a sprijini Republica Moldova. În timpul crizei energetice din octombrie anul trecut, nu în acest an, anul trecut deja, am pus în funcțiune conducta de transport de gaze între Republica Moldova și România și am putut de la acel moment să furnizăm gaz la momentul în care a fost nevoie și dacă va fi nevoie vom face din nou, dar ne trebuie soluții pe termen mediu și lung și de asta ne aflăm aici pentru a găsi idei și pe cât posibil și instrumentele pentru a obține soluții pe termen lung. Oferim de asemenea și capacități de înmagazinare, de stocare pentru gaz, gazul pe care Republica Moldova îl cumpără pe piață, pentru că în acest moment atât România cât și Ucraina oferă capacități de stocare pentru gazul cumpărat de Moldova. Deci, acțiunea noastră este substanțială. Lucrăm de asemenea împreună pentru a îmbunătăți interconectarea electrică între țările noastre. Avem acum un proiect transfrontalier la care lucrăm în acest sens, deci vă asigur că la nevoie România va interveni cu multă hotărâre în sprijinul Republicii Moldova și a cetățenilor săi pe durata iernii. Thank you for your questions. Vă mulțumesc pentru întrebare. Ați menționat o amenințare împotriva guvernului. Noi preferăm să vorbim despre o amenințare împotriva societății și a poporului nostru. Societatea noastră este puternică și hotărâtă în dorința sa de pace, libertate și aderare la Uniunea Europeană. În ceea ce privește acest consens, nu există nicio amenințare. Amenințarea consistă în faptul că economia noastră este lovită, aprovizionarea în energie este lovită de către Rusia, de către faptul că Rusia bombardează infrastructura energetică a Ucrainei. Noi, de acolo vin amenințele. Noi trebuie să ne asigurăm că facem față acestor șocuri provocate de război. Când vine vorba despre Uniunea Europeană și lista inițiativelor comune, lista este foarte lungă, avem multe lucruri de menționat. Platformă de achiziție a energiei, de asemenea rețeaua energetică și situația noastră ar fi fost mult mai gravă dacă nu ne-am fi conectat la rețeaua europeană de electricitate în februarie și asta am făcut-o mulțumită României. Deci am devenit solidari cu România și cu Ucraina în februarie. Cumpărăm gaz pe piața locală europeană. Creăm un hub de securitate la Chișinău. De asemenea, avem facilitatea pentru pace europeană. Vorbim de asemenea despre liberalizarea pieței. Deci, o serie întreagă de inițiative pozitive și, în același timp, dorim ca acest proces să devină mai rapid. Adevărul este că foarte multe proceduri internaționale și de donații, de fonduri internaționale sunt concepute pentru o perioadă de pace, nu pentru o perioadă de război. Iată de ce
trebuie să ne creștem viteza cu care răspundem la anumite proiecte, inclusiv în ceea ce privește interconectivitatea energetică. Domnilor miniștri, vom încheia această conferință de presă. Vă mulțumesc foarte mult tuturor pentru participare și rămân la dispoziția dumneavoastră pentru alte informații.